Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela. Bine ați venit la emisiunea Tarotela. Vă rugăm, aplaudați. Evident, glumesc, s-a întâmplat din greșeală în timpul unei etalări, să zic, emisiunea și a rămas așa. Cei care știți, sunteți de mai mult timp în preajma mea, știți că e glumă. Însă, bine ați venit și bine ne-am regăsit. Vin în fața voastră cu un mic, sper să fie cât mai micuț videoclipul, să nu vă plictisesc prea mult, un mic videoclip despre eliberări și tăierea stringurilor. Vine acest videoclip ca cerere a unui ascultător, nu mai știu numele, îmi cer scuze, o să atașez sub video eventual și mi s-a confirmat că trebuie totuși să mai fac ceva de genul ăsta printr-un alt comentariu în care o doamnă, după etalarea pentru berbec, parcă, m-a întrebat ce înseamnă eliberări. Am trimis-o către un videoclip mai vechi, eventual vă trimis și pe voi dacă vreți, aveți chef să ascultați prezentarea din punctul meu de vedere, făcută atunci, lună plină, sfaturi. Un videoclip făcut parcă în februarie, 20 ceva, februarie 2021. Și acum, am simțit de mai mult timp că trebuie să răspund acelui domn, nu doar printr-un comentariu scris, ci printr-un scurt video. V-am spus, întrebările doamnei mi-au confirmat că trebuie să mai vin cu câteva detalii. Sau să reactualizez acest subiect. Posibil. Sunt convinsă că mulți dintre voi sau o parte dintre voi deja v-ați documentat și pe alte canale, și în engleză, și în alte limbi. Și e dreptul vostru și eu am făcut la fel când am vrut să aflu mai multe. Și nu doar pe internet, ci și prin cărți. Mai sunt informații mult mai interesante în cărți. Dar e bine dacă ascultați, e bine și așa. Învățați măcar auzind. Haideți să vorbim totuși despre, am zis că vine luna plină și nu știu dacă am zis, parcă am zis, parcă n-am zis, sunt un pic cam obosită, se strânge multă, se cam strânge oboseala în ultima vreme. Vine luna plină și această lună plină, aceasta, orice lună plină vine cu motiv de bucurie, motiv de realizări, dar și o șansă mare de eliberări. Și evident că de ce ne eliberăm? Nu ne eliberăm de ce este neplăcut, de ce ne place, de ce e frumos, ci ne eliberăm de ce este toxic, de ce este rău, de ce este negativ. Așadar, luna plină, care e pe cale să apară foarte curând, ne aduce această șansă. O dată pe lună. Dar zic eu așa, o dată pe lună. Însă, dragii mei, când simțiți nevoia să vă liberați, nu aștepta să vină luna plină. Începeți procesul. Luna plină, energiile sunt mai intense și odată ce luna ajunge la plinătatea ei, în următoarea zi, cu cât scade, ne ajută energetic să ne eliberăm de ceea ce ne-am propus noi să ne eliberăm. Din acest motiv, luna plină este un punct de reper în acest sens și în aceste procese. Și haideți, înainte să vorbim despre tăierea stringurilor, din perspectiva mea, dragii mei, a mea și a experiențelor mele personale, aș vrea să vorbesc un pic despre eliberări. Ce înseamnă eliberări? Se întreabă adesea unii, dar ce e atâta eliberări, ce e aia, ce e aia? Păi ce e aia, dragii mei? Majoritatea celor din care sunt abonați acestui canal deja știu foarte multe, dar majoritatea oamenilor trăiesc la nivel material. Planul 1-2. Celular. Materie. Palpabil. Însă, chiar în această realitate pe care o trăim, noi trăim mai multe dimensiuni. Sau nu dimensiuni, poate nu-i cuvântul potrivit, planuri. Apropo de geometrie. 3, 4, da? Sunt 3, 4 planuri. Înălțime, adâncime, în fine. Chestiuni de matematică, de știință. Nu asta vreau să scot în evidență, ci faptul că în această realitate, deși sunt mai multe realități și mai multe dimensiuni în acest univers, dar în această realitate nu ne limităm doar la ce este palpabil.
În plus, și dacă ar fi să ne limităm la ce este palpabil, trebuie să luați în considerare că și acest palpabil este și el pe mai multe nivele sau niveluri. Cel care este cel mai apropiat nouă și proporțional nouă. Și mai sunt altele mai mici, gen celular, care sunt și ele palpabile, și mai mari, gen planetar, care și ele sunt palpabile. Nu mai vorbim de altfel de, de planuri și de energii. Și de energie. Pentru că până la urmă totul în jur este energie și materie este o formă de energie. Însă mai sunt și alte forme de energie, cum ar fi sunetul. Sunetul îl simți, îl și simțim, îl și auzim, dar nu-l putem vedea. Nu putem pune mâna pe el. La fel electricitatea, magnetismul și altele și altele, chiar și aerul. Da? În fine, chestii despre care poate vom mai vorbi sau poate vom vorbi așa, în particular cu acei 2, 3, 4, 5 cu care mă mai conversez în realitatea mea. Eliberări. De ce este necesar această... De ce este necesar să practicăm eliberările energetice și emoționale? Pentru că emoțiile sunt o formă de energie, gândurile sunt o formă de energie. Ele se transformă în materie, în timp, prin ce procese, nu caut acum să dezvolt, pentru că încă nu se știe, dar acum se studiază, dar este clar că există o mare legătură între gând, emoție și materie. Aer, apă, pământ. Și foc e spirit. Apropo de elementele cu care lucrăm în tarot. Și nu doar în tarot, în manifestare. Toată lumea e de acord că în acest plan în care ne exprimăm zilnic, material, al multora dintre noi, pentru că unii dintre noi ne exprimăm și în alte planuri, chiar zilnic, spiritual, energetic, emoțional, da, mental. Dar pentru cei care încă nu s-au rupt de acest material, nu s-au detașat sau nu au investigat mai mult, sunteți de acord că în fiecare zi trebuie să mâncăm, să ne spălăm și să facem cât de cât ordine curat în jurul nostru. Altfel, dacă nu mâncăm, nu avem energie. Și dacă mâncăm, trebuie să eliberăm ce nu s-a digerat ca să facem loc următoarelor resurse de energie. Acum iar spălatul. Cât putem să stăm nespălați? Trebuie să ne spălăm fizic. Așa se întâmplă și în plan energetic. Și mental, emoțional, strânge mult jeg. Multă mizerie. Și pentru asta trebuie să facem eliberări. Dacă nu măcar de 2-3 ori pe lună, cu ocazia unei luni pline, sau acestei luni pline care vine fiecare lună, nu zic unei luni, poate m-am exprimat greșit, pentru cei mai puturoși, măcar la o lună plină să mai faci din când în când eliberări, este minunat. Asta pentru cei foarte leneși. Dar bine ar fi la fiecare lună plină să facem câteva eliberări. Am spus, în caz de urgență, trebuie făcut oricând. Și normal, poate nici în caz de urgență. Pentru cine înțelege nevoia de a te păstra curat, cum e cu hrana zilnică, cu pâinea cea de toate zilele și cu spălatul zilnic, cine înțelege aceste lucruri și din altă perspectivă mai profundă, va înțelege și necesitatea eliberărilor energetice, emoționale, mentale în fiecare zi. Și asta le putem face cu ocazia rugăciunilor zilnice, în care iertăm, da, lăsăm tensiunile, stresul, obsesiile, răzbunarea, da, toate gândurile și emoțiile negative, le eliberăm, le trimitem în lumină, eventual, cu dorința de a nu se manifesta, ne cerem iertare, manifestăm iertare și așa și așa. Însă,
Uneori nu e suficient, dar e foarte important și acest lucru, pentru că nu mai adăugăm. Însă până să ajungem la acest moment de conștientizare, se strânge mult. Și să vă dau un exemplu. Eu acum, da, poate chiar am două exemple, rămâne de văzut pe unde le încadrez în această prezentare. Vorbesc acum din perspectiva unui om care renovează o casă veche. Veche de aproape 100 de ani, în care s-au strâns, nu vorbesc de energie, dar în zona materială s-au strâns multe lucruri vechi, care trebuie aruncate, arse, la gunoi cu ele. Și atunci, experimentând această curățenie foarte intensă și necesară la nivel personal, familial, genetic, ancestral, să zicem, vă confirm că este foarte greu să ne eliberăm de persoane toxice care sunt în preajma noastră de mult timp. Și aceste persoane toxice, fără jenă, vă spun că pot să fie și membri de familie, și părinți, și frați, și surori, și rude, și iubiți, și soți. Pe care cândva i-ați iubit? Dar între timp lucrurile s-au sunt prea dură? S-au împuțit? Da. Pentru că nu s-a exprimat emoția, nu s-a lucrat de comun acord în păstrarea unei relații aerisite. Și uite așa, s-a ajuns la toxicitate. Unul poate a muncit, celălalt a stat. Mai ales în cuplul narcisist-victimă. Acum, spun că este greu să te eliberezi, nu imposibil, să te eliberezi de persoane toxice care au fost în preajma ta mulți ani, poate chiar o viață, și te-au învățat numai baza conii și te-au deviat de la direcția ta în viață, manifestore. Ideea este că toți avem ceva de manifestat, dar acel ceva începe cu descoperirea noastră și descoperirea noastră începe cu eliberarea unor șabloane. Iar e o altă discuție mai lungă și poate ar necesita un alt videoclip, dar am spus că eliberările acestea se fac foarte greu. Există o expresie care are logică, aș spune. Stringurile, tăierea stringurilor, face parte dintr-o tehnică sau din tehnicile de eliberare de situații, de persoane, mai special, de persoane negative. Tăierea stringurilor. De ce stringuri? Stringurile acestea sunt ca niște legături, ca niște cordoane umbilicale. Cordonul umbilical există între mamă și copil, există și după ce este tăiat, dar există o formă materială care e tăiată la naștere, însă ea continuă să existe toată viața, poate chiar și în viețile următoare, dacă persoana respectivă n-a avut șansă să evolueze spiritual și să-și practice măcar câteva eliberări. Acestea sunt cele mai grele, într-adevăr. Dar nu e vorba doar de relație mamă, tată și copil. E vorba și de alt tip de relație. Pot să fie și profesionale, în care se creează o dependență, că de fapt ăsta e cordonul umbilical. Celălalt este dependent de mamă, copilul e dependent de mamă. Slujbașul e dependent de șef, eventual. Poate și șeful să fie dependent de slujbaș, în funcție de ce oferă ca și abilități. În fine, dați-mi voie să beau o gură de cafea. Și acel domn mă întreba, cum? Da, de fapt, de unde a început mica conversație? Să recomand pe cineva care taie stringurile. Dragii mei, eu nu recomand pe nimeni. Pentru că eu personal, asta face parte din experiența mea de manifestor, trebuie să accentuez pentru unii care vor să înțeleagă, pentru alții care nu vor să înțeleagă, probabil că o să se simtă un pic deranjați. Dar slavă Domnului că, deși este foarte greu să-ți găsești drumul, orice ai fi, manifestor, generator, proiector, reflector, nu contează ce ești, zodie, iar, nu contează, trebuie să-ți găsești drumul. Trecând peste aceste lucruri,
anumite tipuri și anumiți oameni trec prin experiențe foarte intense și foarte negative în copilărie. Astea, ca să se descopere, sunt împinși de această forță negativă către lumină. Teoretic ar fi către lumină. Dar, din păcate, unii tot în întuneric rămân. Tot fug de acel negativ, dar bâșbuie prin întuneric. În fine, altă discuție. Stați un pic. Sper că nu s-a decalat sunetul, că se mai întâmplă când pun pauză. Spunea că experiența mea de viață mi-a oferit câteva lecții foarte dure și foarte, foarte bune. Câteva lecții pe care le-am învățat în familie, recunosc, în afară familie mai greu înveți asemenea lucruri, a fost să gândești cu propriul cap, să-ți folosești mintea, să nu înghiți toate balivernele pe care le auzi în jur, cu alte cuvinte să devii autonom, mental, asta mai, a mai infiltrat așa și prin etalările pe care le fac. Și sper că s-a înțeles. Trebuie să fii mai ales când se ajunge la zone gen regină, rege, împărat, împărăteasă. Ăsta este primul mesaj. Autonomie mentală, emoțională, financiară și, evident, spirituală. Și atunci autonomia asta se face cum? Prin eliberarea de șabloanele în care am fost crescuți și de energiile acestea care ne înfășoară, cordoanele acestea, nu sunt umbilicale, pentru că, am zis, nu vorbim doar de relații părinte-copil, ci și alte tipuri de relații. Și aceste cordoane energetice sunt niște sfori. Eu acum am luat așa, înainte să încep acest videoclip, un șnur. Nici nu mai știu, mi-a plăcut că l-am păstrat, că e portocaliu și îmi place. Gândiți-vă că nu e doar așa un șnuruleț, această string, da? Na, aș fi vrut să găsesc o sfoară de... Eu așa văd lucrurile. Gândiți-vă cât de rezistent este, cu cât mai adaug și mai adaug, da? Cu fiecare experiență pe care o avem, intensă, negativă, pe care o avem cu o anumită persoană negativă, cu atât mai adăugăm noi. Mai adăugăm la codependențe, la această sfoară. Și sunt unele, m-am zis, aș fi vrut, nu am găsit nici în garaj, nici nicăieri. O să caut. Eu așa văd stringurile acestea între persoanele karmice. Le văd ca pe niște sfori de alea de pescărie sau de care țin ancora. Niște sfori foarte groase. Sunt, vedeți, știți, sunt și sfori din sârmă, nu doar din textil. Așadar, cu cât materialul, nu doar legătura, țesătura este mai deasă și materialul, cu atât este mai greu de tăiat. Asta înseamnă cu cât karma este mai grea, cu atât eliberarea este mai grea. Și, dragii mei, din acest motiv spun aceste lucruri, pentru că eu personal nu cred că cineva are darul. Chiar dacă sunt oameni cu abilități, are darul să mă elibereze pe mine instantaneu de o legătură karmică pe care am experimentat-o în această viață câțiva ani, mulți ani, și legătura asta karmică, pentru că de-aia e karmică, vine din cel puțin încă o viață în care iar am adăugat multe experiențe negative, cel puțin încă una, poate să fie două, trei, da? Pentru că așa se întâmplă, dacă nu ne eliberăm de această karmă, legătura se întărește. Persoana ne bântuie în multe vieți. Până învățăm ce trebuie să învățăm și la finalul lecției ar fi eliberarea. Sau se poate manifesta și învățătura, să zic, în paralel. Pentru că, repet, această eliberare, dacă voi vă închipuiți așa cum închipui și eu, această sfoară foarte groasă și din diferite materiale rezistente, această liberare nu se poate face așa, într-o ședință. Plus, iar, eu, asta sunt, nu cred în oricine. Nu cred în oricine și v-am spus și vouă, e bine să nu credeți nici în ceea ce zic eu. Dacă voi considerați că da, are logică, are dreptate, are, eu știu, rezonează. Ați experimentat ceea ce spun în etalări, apropo de etalările pe care le fac.
ați auzit anumite lucruri în viața voastră și știți că am dreptate, ok. Eu n-am cum să verific, voi verificați. Plus, iar, în general, trebuie să studiez și omul. Pentru că eu personal nu cred în oameni care au ajuns undeva atât de sus, dar nu vorbesc despre experiențele personale. Câți din acei pseudo-ghizi spirituali vorbesc? Am mai spus odată la o eclipsă, nu știu, eram în grădină atunci când am făcut videoclipul. Se auzea și Hans alătra, se auzeau păsărele, probabil nu s-a auzit ideea asta. A fost la un dat pentru o anumită zodie, vorbeam de o anumită casă. Pentru cine a fost să audă, a auzit. Dar, repet, nu trebuie să aveți încredere în oricine, mai ales în aceste vremuri, și mai presus de toate, trebuie să învățați să aveți încredere în voi și în relația voastră cu divinitatea. Și relația voastră cu divinitatea este susținută și de alți îngeri protectori, alți ghii spirituali, dar, eu știu, fiecare și alege. Sau, da, e o chestiune și de alegere. Eu personal am număr pe o singură mână persoanele care mă inspiră din punct de vedere spiritual. Și încep cu Isus, apoi continui cu Rumi și restul încă sunt în studiu. Așadar, de-aia am spus, nu recomand pe nimeni, pentru că eu personal n-am fost la nimeni. Dar, chiar și până se descoperă că sunt manifestor și am această putere a cuvântului, am simțit în mine că eu și credința în Iisus Hristos, eu mă pot elibera și credința în Iisus Hristos mă poate elibera de tot ce este rău în viața mea. Și am înțeles că trebuie să am răbdare. Să am răbdare. Mai dau un exemplu apropo de aceste tăieri de stringuri. Da? Gândiți-vă că dacă aveți o boală, o mică boală, nu neapărat gravă, și primiți o pastilă, da, vă trece durerea, dar nu trece boala. Vă duceți la un cabinet de, eu știu, pseudo-spiritualitate, vă dă impresia, sau poate nu e doar impresia, poate chiar vă simțiți mai bine, dar nu e suficient o singură ședință. Și atunci ce faceți? Dați 6 milioane? Știu. Nici nu vreau să adau un nume. Știu pseudo-spiritualiști, așa îi numesc, care au niște prețuri aberante. Eu nu zic că nu trebuie să plătești pentru un serviciu și eu dacă fac etalări personale cuiva, cer un preț, dar nu aberante. În plus, cine face tot timpul asemenea lucruri, deja din punctul meu de vedere nu o să primească încredere totală, pentru că eu nu fac averea din etalări personale, da? Și cei care se ocupă toată ziua de chestiuni de genul ăsta, din punctul meu de vedere, nu merită încrederea, pentru că n-ai cum, pentru că asemenea orice, chiar și o etalare colectivă îmi consumă energia, dar pe o etalare personală, una, dar pe să fac 2, 3, 4, 5, 10, cum fac unii? Nu. Așadar, asta e viziunea mea. Voi gândiți ce vreți, cum vreți. Eu v-am spus viziunea mea. Și ar mai fi multe de adăugat. Așadar, cu o pastilă nu te vindeci. Îți trebuie mai mult. În plus, anumite tipuri de vindecări implică și durere. De exemplu, dacă ai o rană. Iar vorbesc din perspectiva unui om care a făcut liceul sanitar și a lucrat în spital niște ani de zile. Deci nu așa că am găsit o metaforă. Chiar am practicat vindecarea la nivel palpabil, material. Acum vorbim de liberări și de vindecări emoționale, mentale, energetice. Din acest motiv, din punctul meu de vedere, tăierea stringurilor este un proces care trebuie repetat cât mai des și la care trebuie să mai adăugați și alte lucruri. Pentru că, iar revenim la acea comparație în care, atunci când
Vrei să te vindești de o boală? Nu e o singură pastilă. Uneori ai nevoie să te odihnești, uneori trebuie să iei mai multe. Analgezice, antiinflamatorii, dacă ai și vreo rană, trebuie să adaugi, să schimbi pansamentul. Sunt mai multe tehnici sau tehnici, da, tehnici, da, care participă. Și chiar și în vindecarea materială, dar mai ales în vindecările emoționale, mentale, energetice, avem nevoie de rugăciune. Dacă nu vă rugați, puteți să vă duceți la cine vreți voi. Dați câți bani vreți. Atât timp cât voi nu aveți credință în voi și în această energie care a creat acest univers, spuneți cum vreți. Totuși, cel mai popular nume este Dumnezeu sau Creatorul, da? Voi puteți să-i spuneți cum vreți. Arhitectul, marele arhitect, ca masonii, da? Spuneți-i cum vreți. În momentul în care nu conștientizezi că ești mai mult decât materie, bine, nu o să conștientizezi nici legătura toxică pe care o ai între anumite persoane, nu conștientizezi multe. Dar dacă știi că trebuie să și dorești, nu că știi, trebuie și dorești să te eliberezi de niște persoane toxice și ai înțeles că acele legături sunt înainte de a fi fizice, înainte de a fi fizice, sunt energetice, mentale, emoționale și atunci vindecarea începe acolo, în acel plan, ca să-l resimți aici. Da, în fine, sunt oameni care mai au de descoperit multe, dar hai să vorbim despre cei care au înțeles că trebuie să se libereze, da? Și vor să tai aceste stringuri. Din punctul meu de vedere, tăierea stringurilor implică rugăciune, lumânare, cuvânt și vizualizare. Și cuvântul acesta ar trebui și spus și scris. Despre cuvântul scris am vorbit în acel videoclip despre care am amintit la începutul prezentării. Puteți să-l ascultați. Dar o să adaug și aici. Dacă nu scrieți și nu ardeți, pentru că arderea iar o eliberare, nu ajutați. Iar arderea face parte din curățenie. Ah, cum am făcut eu acum? Iar revin la celălalt exemplu în care eu acum renovez o casă veche, curăț energetic și fizic o casă veche. Și atunci ce dau? Noptiera lui bunicu pe foc. Șosetele lui bunicu sau ale lui tata care au rămas prin casă și el nu mai e pe foc. Dau exemple reale ca să mă înțelegeți. La fel și toate eliberările, și nu mă refer doar la stringuri, eliberările trebuie scrise, rostite și arse, da, ai nevoie și de lumânare, nu doar pentru procesul de ardere, dar pentru procesul de iluminare. Te ajută să vezi ce mai ai de curățat. Ca și când pui lasă, pui un spot de lumină pe un obiect și te-l analizezi. Apropo de eremit. Și revenim un pic la tarot, da? Eremitul este într-un întuneric, ai nevoie de o cameră obscură. Pentru cei care știu niște chestii și fotografie și developare de fotografie, da? Și microscop și analiză biologică, în fine. Mai adăugați și voi. Ce alte procese se mai fac în clar obscur sau în obscur, da? Eremitul este în întuneric, este singur și are un felinar, da? Felinarul ăla poate să sugereze un microscop pentru că e zodia fecioarei care studiază, caută detalii și pune ochelari, lupe, lumini, da? Ca să vezi ce ar mai trebui de curățat. Eu acum, dacă nu mai văd bine, folosesc și ochelarii, măi, mai e praf, ce mai e, că dacă nu văd ca înainte, trebuie să-mi susțin vederea cu alte obiecte. La fel și în aceste procese de eliberări energetice, repet, emoționale, mentale. Lumina aceasta ajută din multe puncte de vedere flacăra acelei lumânări. Nu lumina becului, lumânarea are alt simbol. Pe lângă faptul că nu e curent, este altceva, reprezintă focul, spiritul, apropo. Nu-i curent. Curentul e acela. În fine, este Uranus. Și Uranus are și el calitățile și defectele sale. Însă,
Poate cândva o să vorbim despre asta. Când vrei să faci niște eliberări, mai ales tăieri de stringuri, te rogi, aprinzi o lumânare, vizualizezi acel șnur de care am zis și vizualizezi că îl tai. Și da, l-ai vizualizat, tu ai vizualizat că l-ai tăiat, dar ține cont, sau țineți, nu prea-mi place să vă tutui, țineți cont că deși tu l-ai vizualizat, deja tăiat, tu poate ai tăiat sau voi poate ați tăiat doar un firuleț, doar una din acele, eu știu câte, țesături care participă, legături care participă la crearea acelui string. Și sunt. Și de-aia zic, sunt mai multe. Pentru că ea revin un pic la medicină. Face parte din proces de vindecare. Nici o rană nu se vindecă instantaneu. Toată dintr-un... Dar începe pe margine. Gândiți, dacă am logică, și înțelegeți. Începe pe margine. Orice rană. M-am ars. Am zis, la luna nouă m-am ars. Procesul de vindecare a început încet, încet pe margine și apoi s-a vindecat rana. Și cu stringurile la fel. Tăiem pe margine și apoi încet, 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 încet ajunge să tăiem toată scoarea aia, aleargă mura. După nu știu ce. Așadar, susțineți această vizualizare și descriere și derostire. Și bine ar fi să mai adăugați și altfel de eliberări. Nu doar că mă eliberez de acel personaj, stringurile sunt între noi și persoane. Da? Dar mai adăugăm și alte, apropo de scriere și de cuvântare, scriere și ardere. Cum am zis, nu este doar o tehnică. Adăugați mai multe. Ce înseamnă asta? Pe acea hârtie pe care o veți arde, adăugați și fricile voastre care au participat la crearea acelei legături toxice. Că și fricile noastre participă. Îndoierile, lipsa credinței, ignoranța, frica de stabilitate. Să zic, dau un exemplu. Cineva are un soț, o soție toxică. Da? O soție, că era un domn. Nu știu acum dacă e domn sau e doar un cont cu nume de bărbat și al unei femei. Că se întâmplă și una și alta, da? Să zicem, ai o soție foarte toxică și vrei să te eliberezi. Sau o mamă, sau un tată, sau un frate, sau o soră. Am zis că e valabil și pentru rude. Și înainte să continui ideea, vreau să vă adaug sau să vă asigur că acel tăier de stringuri nu înseamnă că nu vă mai întâlniți cu persoana respectivă. Da, se poate ajunge și la momentul respectiv dacă voi vreți asta și dacă universul are asta în plan. Dar cel mai important este și vă garantez că și eu am făcut așa ceva. Și vă garantez. Cel mai important este că se întâmplă. Cel mai important este să nu vă mai afecteze. Să nu vă mai afecteze. Că de fapt aici e problema. Sfoara aia vă ține pe loc. Să eventual cordonul ăla umbilical vă alimentează cu chestii toxice. Cu o travă energetică, mentală, emoțională. Nu e hrană, e o travă. Sub forma unei, așa zise, iubiri sau știu ce, stabilitate. Și atunci de aia zic că trebuie susținută această tăiere a stringurilor și de alte. De rugăciune am zis, dacă nu contează, am zis, repet, rugăciune. Dacă nu crezi în tine și în Dumnezeu și în Sfinții care, eu știu, în care crezi tu, nu sunt mulți, dar cred și eu câțiva, da? Arhanghele. Am și eu câțiva arhanghele la care mă rog. Arhanghele. Dacă nu practici aceste lucruri, procesul va fi mai greu. E ca și când te tratezi doar cu algocalmie. Pentru nu știu ce boală. Nu e suficient. Da? Mâna, stai cu minte, te rog frumos, mai un pic. Așadar, rugăciune, lumânare, scriere, cuvântare și ceea ce ați scris, acele lucruri toxice de care vreți să vă eliberați, lucruri, tendințe, adicții, poate și, am zis, este și tendința multora
neîncrederea, cum a fost la mine să zic neîncrederea că pot să fiu o persoană independentă. Da, a fost neîncredere, dar acum, Doamne, ce minunat e să știi, să ți se confirme prin experiențele tale dacă poți să fii, să te descurci și să fii bine. Da, îți dorești un partener, dar altă discuție. Important este să fii tu pe picioarele tale, să nu depinzi. Și nu e vorba doar de a depinde financiar, deși marea problemă a multora aceasta este dependența financiară, soț-soție, copil-părinte, iubit-iubită. În relațiile toxice, unul dă mai mult și altul primește. Unul dă material, altul dă energetic. Adică totul e un preț, totul are un preț până la urmă, nu? Nimic nu e gratis. Dacă vrei să fii susținut financiar, trebuie să oferi ceva emoțional, energetic, energia ta, nu? Aici e chestiunea. În fine, am zis, trebuie să vă eliberați pe hârtie și de adicțiile voastre, de fricile. Frica, mă eliberez de frica de a fi, eu știu, singur, singură, de a fi pe cont propriu, de a-mi reface viața, sunt frici. În momentul în care scrieți asta, de cel puțin câteva ore, vă confirm că veți înțelege că se poate. Iar mai adăugați la aceste tehnici, mai ascultați genul de videoclip, nu videoclipuri, de afirmații. Eu am câteva în engleză superbe pe care le-am ascultat de ani de zile și chiar și-au făcut efectul. I am affirmations. Sunt foarte puternice. Puteți să le ascultați în română, nu știu cine face în română, tastați și vedeți ce vă apare. Dar, și v-am zis, eu sunt foarte selectivă, nu mă ascult orice. Dacă ceva în exprimarea persoanei respective sau tonul sau ceva nu-mi convine, nu ascult. Și apropo de afirmațiile acestea, că adăugați, sunt puternic, sunt puternică, mă pot elibera. Dacă spuneți nu pot, nu pot, nu pot rămâne. Sunt puternic, puternică, mă pot elibera de tot ce este toxic și așa mai departe. Sunt iertare. Sunt dragoste. Sunt curaj. Sunt o persoană curajoasă. Sunt o persoană nobilă. Sunt o persoană corectă. Lucrurile acestea participă la susținerea voastră și recrearea voastră. Pentru că în paralel faceți. Mă eliberez de... Hai să vorbim de adicții. Dorința de a bea. De dorința de a juca. De a cheltui banii pe jocuri. De obsesia de a avea contacte sexuale cu persoane necunoscute. Eu asta nu o să înțeleg niciodată, de ce ai avea când se întâmplă în viață, când întâlnești, măcar o dată, dacă nu de două ori, oameni cu care poți să creezi o relație stabilă, nu neapărat căsătorie, dar o relație care cei doi se înțeleg, în fine, altă discuție, dar sunt probleme, sunt adicții, sunt... Mă eliberez de tendința de a minți. De a mă minți că mi-e bine și de fapt să nu fie bine, să zic că mi-e bine într-o relație și de fapt nu mi-e bine, nu sunt fericit, fericită. Dar stau cu el, cu ea, că m-am obișnuit așa. Aici e stringul. Și dacă te-ai obișnuit, oh, ce greu e. Ce greu e. Te-ai obișnuit. Nici nu-ți place, dar stai. Și nu te ajungi. Nicăieri. Te minți. Și mi și pe ăla din fața ta, te minți și pe tine. Și atunci mă eliberez de minciună, de tendința de a mă minți, de oamenii care mă mint, mă eliberez de ei. Mă eliberez de dorința de a fuma, iar e o chestie toxică. Mă eliberez multe. Eu trebuie să refac, apropo de eliberare, să mă eliberez de dorința de a mânca prăjituri. În fine. Așadar, dragii mei, cam aici trebuia să ajungem, nu? Mai e ceva de spus, de adăugat? Am zis rugăciune, am spus scriere, cuvânt, și rostit, și scris. Și când e vorba, repet, de eliberări.
ce ține de eliberări se arde. Intențiile nu se ard. Din punctul meu de vedere, unii le ard, dar din punctul meu de vedere nu se ard. Le lăsați undeva să fie, ca să se materializeze mai devreme sau mai târziu, nu? E ca o sămânță pe care o lași să crească, îi dai timp. Și iar apropo de curățenie, dar toamnă, da? Acum adunăm frunzele uscate, semințele care rămân din fructele care putrezesc, rămân semințe, da? Și oricând poți să lăstari, dar nu-i vrei, da? Vrei pomul respectiv să crească și atunci nu să fie năpădit de lăstari. Și atunci ce faci cu semințele, apropo de semințe, de idei, de gânduri? Ca să nu se materializeze mai mult le arzi. În fine, ce ar mai fi de spus? Da. Cred că asta este cel mai important, să aveți încredere în voi. Și în faptul că odată ce ați ajuns în acest punct în care conștientizați aceste lucruri, dorința de a vă elibera, dorința de a vă schimba viața mai bine, deja îngerii sunt în jurul vostru, vă susțin și cu cât încercați mai mult, cu atât vă vor susține și mai mult. Chiar dacă vi se pare, uneori vi se va părea greu și dacă vor mai fi tentații, că înseamnă că dacă ne-am eliberat de o persoană, gata, totul bine. E doar o persoană, mai sunt nu știu câte. De-aia repet. Legăturile karmice, chiar și flăcările gemene vin cu legături karmice, cu energii și negative, nu doar pozitive din trecut. La sufletele perechi mai ușor. Ei au mai puține, că sunt fain împreună. La flăcările gemene și la legăturile karmice e mai greuț de vindecat, de tratat. Dar ne trebuie răbdare. Așadar, o consultație din punctul meu de vedere nu e suficientă și să dai câteva milioane de ori pentru o consultație în condițiile în care tu personal ar trebui să faci acest lucru sau voi. Nu prea place să tutui oamenii, dar se mai întâmplă. Ar trebui să faci aceste lucruri cât mai des, mai ales în momentul în care conștientizezi și e urgență. Simți că nu mai poți în preajma acelei persoane, e urgență spirituală. Poate chiar și fizică. Pentru că acei oameni ne îmbolnăvesc, ne deviază de la natura noastră, de la normală. Ce faci cu o ședință de jumătate de oră, de oră? Ai nevoie să te tratezi tu intens. Să asculți afirmații pozitive, să faci eliberările și de tendințele tale toxice, nu doar de persoana respectivă. E ca și când duci gunoiul din bucătărie și lași pe altul din cameră, adică trebuie totuși toată casa curățată, nu? Ai, și când mă uit în jur și eu câte încă mai am de făcut. Vorbim de eliberări pentru că este foarte necesar. Și după primele eliberări și primele efecte care vor veni în timp, nu chiar imediat, în timp, dați timpului timp, veți vedea că unii dintre voi veți practica foarte des acest lucru. Tocmai că nu vreți să se adauge, tocmai pentru că mai descoperiți alte legături karmice, da? Sau poate revin energii toxice, chiar din aceeași relație pe care a stăiat-o, dar revin sub alte variante, tocmai pentru că ați avut alte experiențe în trecut. Cu alte cuvinte, karma din această viață o tăiați, o vindecați, dar mai aveți o altă karma de vindecat dintr-o altă viață cu aceeași persoană. De-aia zic, sunt etape. Dați timpului timp și aveți răbdare și în momentul în care veți simți așa cât un pic vă ușurați, nu vă mai influențează. Asta e pe cel mai mare lucru de observat. Că nu vă mai influențează. Că nu vă mai afectează. Poate din când în când, dacă vă prind cu garda jos sau neactivată, scutul protector neactivat, poate să vă mai influențeze. Dar
În principiu, în momentul în care faceți aceste eliberări, la un moment dat veți simți că persoana respectivă, taca, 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 nu vă mai influențează. Ok. Și mă dai în judecată și ce? Sunt conștient, conștientul că să-mi fie bine. Dau un exemplu, știi? Sau, ok, și ce faci? Tu zici că, în gândul tău, tu zici că faci, dar nu să poți să faci, pentru că simțiți că sunteți protejați, simțiți că aveți în jurul vostru îngerii voștri care vă... Sau, în fine, cum vreți voi să ziceți, garda voastră personală, bodyguards-ii voștri. În fine, dați timpului timp. Și nu vă fixați pe o singură tehnică. Încercați mai multe. Și da, e foarte important la lună plină de făcut aceste lucruri, pentru că la lună plină se fac și vrăjile. Legăturile se fac și la lună plină și se și desfac. Și atunci, dacă știți, simțiți că cineva vă face ceva, practicați eliberările în mod special în perioada în care e lună plină. Bine. Nu mai fi ceva de spus. Cred că e suficient deocamdată. O să mai vedem, o să mai fac. Sper că v-a fost necesar și necesar. V-a fost... vi s-a părut, mai bine zis, prezentarea logică că necesar sigur este pentru mulți. Dar repet, eu nu am încredere în oricine și e bine și voi să nu aveți încredere în oricine, să studiați persoana și iar munca personală. Nimeni nu poate să-ți bage în cap o informație, tu absorbi. E ca la școală. Degeaba îți explică profesorul dacă tu nu vezi tu. E munca personală și de eliberare și de vindecare și de transformare. Este munca ta. Acum veți vedea în cât timp își face efectul. Unii au capacitatea chiar naturală, genetică, de a manifesta lucrurile astea mai repede. Alții mai greu. Sau, dacă ești la început și karma e grea, lucrurile se vor mișca mai încetișor. Dar cu cât insistați, veți vedea. După câteva luni, după 6 luni, zic câteva luni pentru că trebuie să zic. Repet, puteți să aveți sentimentul de ușurare pe moment. Există. Dar e ca atunci când eu dau un algocalmin. Boala încă nu s-a vindecat. Mai trebuie făcute multe lucruri. Cam asta e. Da, nu știu dacă mai trebuie ceva de adăugat oficial. Cam atâtică. Am zis că e scurt videoclipul, dar uite că probabil că ia uite, am vorbit o cremadă. Vă pup. Vă doresc eliberare de tot ce este negativ în viața voastră ca să puteți să primiți, dacă aveți mâinile ocupate cu karmă, dacă vă simțiți legați în karmă, n-aveți cum să primiți dragostea, binecuvântările, schimbarea în bine pe care a trebuit să o manifestați. Dragii mei, uitați ce am în brațe. Acesta este adevărul pe care îl spun. Asul de spade. Vă pup, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, numai bine, ciao, ciao!